Bună ziua tuturor! În cadrul acestui panel vom face o scurtă trecere în revista modului în care inițiativele economice sociale se adaptează și prosperă într-un mediu digital. De asemenea, vom discuta despre impactul digitalizării asupra incluziunii sociale și a dezvoltării durabile. Elementele aduse în discuție sunt contextul economiei sociale și digitalizarea, adaptarea la provocările digitalizării, experiența Albadev ca structură de economie socială, platforma EMIP, gestionarea și monitorizarea proiectelor și a planurilor de afaceri, finanțate prin proiecte europene. Economia socială contribuie esențial la formarea unei societăți juste și durabile, folosind avantajele digitalizării pentru a sprijini eficient grupurile vulnerabile în dezvoltarea lor. Economia socială, cunoscută pentru abordarea sa centrată pe persoane și comunități, este într-o continuă transformare, în special datorită tendințelor de digitalizare. Vom parcurge în continuare o scurtă analiză privind modalitățile în care economia socială a răspuns la valul digitalizării, subliniind atât provocările, cât și oportunitățile. Prima provocare constă în dificultățile tehnice, privind accesul la tehnologie, competențele necesare, dar și accesul la infrastructura digitală. O altă provocare constă în schimbările organizaționale, respectiv necesitatea de adaptare la noi modele de afaceri, în care comunicarea, partajarea informației și luarea deciziilor se realizează utilizând tehnologiile digitale. O altă serie este reprezentată de provocările etice, în ceea ce privește protejarea datelor, echitatea digitală și, nu în ultimul rând, incluziunea. Referitor la oportunitățile digitalizării, prezentăm doar câteva, respectiv extinderea serviciilor, posibilitatea de a ajunge la un public mai larg, oferind servicii inovatoare. Eficiență și scalabilitate, obținute prin automatizări de procese, analiză de date și optimizări. Crearea de noi locuri de muncă și competențe, în domenii cum ar fi IT/TC, marketing digital sau analiza datelor. Propuneri pentru îmbunătățirea gradului de adaptabilitate a economiei sociale la provocările digitalizării. Strategii care să includă programe pentru a crește gradul de pregătire practică pe soluții digitale a persoanelor ce activează în economia socială, adaptate sistemului de reglementări local și în limba română. Moduri de maximizare a beneficiilor și de minimizare a riscurilor asociate digitalizării. Propuneri pentru colaborări și parteneriate pentru susținerea tranziției către o economie socială digitală. Pentru particularizare, să vedem care au fost provocările unui SES ce a parcurs toate etapele derulate într-un proiect finanțat prin POCU, de la scrierea planului de afaceri, obținerea finanțării, autorizarea ca SES, implementare plan, monitorizare și sustenabilitate. În urma acestei experiențe am identificat 5 nevoi pretabile digitalizării, pentru eficientizarea atât a implementării planurilor de afaceri, cât și a monitorizării realizate de experții din proiectele sursă de finanțare. Care sunt acestea? Vom vedea în continuare. Vorbim despre nevoi de educație în afaceri și project management, mult mai aplicate, de gestionare și monitorizare SES. Prima din nevoile identificate presupune utilizarea soluțiilor software dedicate, care să facă instruirea mai aplicată și adaptată scopului final. A doua presupune instruirea pe soluții de gestionare a proiectelor și IT pentru afaceri, adaptate sistemului național de reglementări și în limba română. A treia nevoie identificată este cea de digitalizare a proceselor de gestionare a operațiunilor afacerii, a execuției bugetare, respectiv de monitorizare a structurii de economie socială. Conexă este cea de-a patra nevoie, de gestionare a proiectului sursă de finanțare și a membrilor grup țintă. Expertul de monitorizare este partener pentru SES, având nevoie de acces la datele afacerii, pentru control și validare. Procesele de raportare și arhivare presupun efort și timp, motiv pentru a fi automatizate și standardizate. Acestea sunt câteva nevoi de digitalizare a proceselor asociate monitorizării SES și implementării unui plan afaceri ce va lansa cu succes un startup în economia socială. De aceea Albadev, prin echipa de dezvoltatori și experți în proiecte europene, reușește să dezvolte platforma EMIP, ce transpune toate aceste nevoi într-un pachet de soluții software dedicate și în limba română.
Prin asociația EMIP punem la dispoziția grupurilor vulnerabile, în mod gratuit, instrumente software de implementare a planurilor de afaceri, finanțate prin proiecte ce accesează POCU, PO și POIDS, sprijinind astfel incluziunea socială. Cum sunt rezolvate aceste nevoi de către echipa EMIP, vom vedea în continuare, urmărind un scurt material video. Ecosistemul EMIP cuprinde 4 soluții software complementare ce răspund atât nevoilor educaționale în domeniile de antreprenoriat social și IT, privind utilizarea practică a soluțiilor digitale de gestionare a proiectelor finanțate prin POCU, PO, POIDS, dar și a planurilor de afaceri conexe, cu toate subprocesele specifice, de gestionare operațiuni, versiuni bugete, execuție bugetară, monitorizare SES, validare cheltuieli și procese de raportare. În concluzie, EMIP răspunde în conformitate cu cerințele din manualul beneficiarului la nevoile esențiale de management de proiect, cum sunt conducerea, coordonarea și controlul proiectului sursă de finanțare, monitorizarea planurilor de afaceri finanțate, gestionarea activităților proiectului și a membrilor grup țintă, generarea rapoartelor lunare de activitate și multe altele. Mulțumindu-vă pentru atenție, vă propun lansarea discuțiilor pe temele prezentate pentru următoarele 24 de minute.